Ia uite-i. Fii atent. Dublu drill. Unul aici, unul acolo. Dacă iubi până și sandalele în picioare. Eric, ajută-o pe maică ta cu peștele. Ăla n-are nicio treabă, ia uite la el. Are aparatul în mână. E bine că e malul mic. Da, amândoi mergem, dar rândul trecut iarăși și acum iarăși. Ia cum plescăiesc apa. V-am văzut, tati, că aveți un pește. Când e deja pe mal, atunci vede că are un pește. Dacă primul e pe mal. Ia să vedem ce face Eric acolo. Uite că l-a luat. Prinde-l de jos, de acolo, da, de la încheietură, exact. Așa mare e? Mamă!